Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou minut episod pe canalul meu. Îmi pare foarte rău că am mai postat Minecraft și că am lăsat-o cam ușor cu YouTube-ul, dar astăzi ne întoarcem cu Minecraft. Jocul vostru preferat. Da, cred că e preferat, dar da. Și de data asta am început să câștig și-o foarte ușor pe Skywars. Pentru că am câștigat la cufăr de la stai, nu știu cum se numește. Blocuri. Un stack de blocuri și adică mă și spawnez mișile, îmi și dă cu cască de piele pe cap și cu sabie de lemn. Și cu blocurile alea pot să repede să fug în mijloc și ăia nu prea au ei timp să vină, dar unii nu știu, ajung mult mai repede, dar nu contează. Bun. Și apăsăm să se încarce imaginea, că trebuie aici să fac ceva. Nu contează, haideți să începem. Nu contează, nu contează. Nu contează. Mama, și mine și astăzi merg cu Kendama la școală. Știi ce vocea e o Kendama? E pe aia să mă duc, e prea departe. Nu e departe, cred că trebuie să fac vreo 3 metri până la ea, dar de fapt da 3 metri, dar nu contează. În total 6 metri și duși în pus. Noi aici o să apăsăm pe F11, pentru că eu dacă țin pe full screen, voi nu o să vedeți nimic. Bun, acum sigur puteți să vedeți. Vedeți și voi, nu? Sper că vedeți. Da, sigur vedeți. Va fi greu pentru mine, dar nu, că m-am învățat deja. Bine, nu mă interesează dacă mi folosiți contul, adică ok. Deci, serverul ăsta, ori e el buguit, ori nu știu ce are, pentru că de câteva zile, așa este. E gaură asta, dar acum nu mă interesează. Măcar pe ăștia, pe Skywars, pe ăștia nu e buguit. Hai să jucăm la așa de început un joc la timp. Poate o să jucăm mai multe. Hai la single player. Că după când bag eu blocurile alea și pun la mijloc, ăla nu vine cu mine la caută prin chesturi. Și na. Uite, 5 din 12. Perfect. Deci nu suport skin-ul ăsta. Îl aveam pe skin-ul ăla de max și punct acum. Bun. O să dăm noi pe 2 aici, așa, și pac. Vedeți cum că ne-a dat așa de drept și noi fugim la mijloc. Poate pe filmare la voi va merge, uite, destul de ușor, dar la mine merge cam greuț. Dar sper să nu mă descurce, să nu îmi afecteze cu ceva filmare. What? Bă, voi vedeți că nu e nici un chest. Bă, nu e niciun chest la mijloc, să mă... Păi, ia să-ți puțin, e vreun chest la mijloc. Nu, gheule, nu n-ai voie. Păi, deci nu e... Este să mă uit eu acum, că dacă tot sunt mort, nu mă supăr că muri, dar, bă, deci nu e niciun chest la mijloc, what? Pe mapa asta voi nu știți câte chesturi erau, dar în fine, să îi lăsăm. Mamă, nu mă pricep de la Skywars, mai ales la solo. La timp câștig foarte ușor, deci mijlocul este unde mă, e acolo, da. Bă, unde e mijloc? Uite, nu vedeam mijlocul. Mamă, ce greu merge la mine. La voi fac pariu că merge foarte bine. Up! Mamă, deci dacă făceam un fail acolo și muream. Mi-e frică. Deci gata, niciodată nu mai dă la mijloc. Hai să băgăm un meci la timp. Eu nu fug la mijloc, îmi pasez blocurile. Hei, salut. Normal ăștia care au skin să pricepă să joace, nu ieși. Da. Uite, iau skin-ul la fel. Am skin-ul la fel. Au.
Ok, în sfârșit unul cu skin ca lumea. Hai. Asta e a mea. Degeaba eu am luat destul de mult. Da. Luat casca de piele. De bele. Are topor. Mă și godie cu topor. Ha. El e for time. Cu armură. Nu. E, dar ce contează? Stai că am eu blocul. Dacă vrei să mergem la mijloc. Mergem. O să apăsăm aici așa pe unul. O, cine? Bă, cine? E acolo un jegul ăsta. Dă-i tu că eu n-am. Stai așa. Bă! Dogi! Ah. Mamă, deci ce greu merge la mine, nu mai suport. Hai că încercăm să fugim la mijloc. A, da! E că merge. Țineam shift-ul apăsat. Bă, jocul ăsta e buguit să-mi bag piciul. Mamă, nu suport că joc pe de-asta mică. Cred că o să-mi dezinstalez Open Orchestra. O să-mi instalez Bandicam. Adică Bandicam nu prea face atât de mulți virus ca Open Orchestra. Să iau un calculator ca lumea ca să-ți meargă bine Open Orchestra. Dar, haide, hai! Cred că o să-mi bag înapoi mai... Dar nu prea aș vrea eu să-mi bag Bandicam pentru că decât 10 minute facem din video. Dar de ajuns pentru voi, nu? Da, sigur e de ajuns. Nu. Ok. Nu mai fug la mijloc nici eudată. Unii fug la mijloc, dau așa noroc pentru că nimeni nu vine. Pac, pac. Am nevoie de asta. E streamless. Merg repede. Thanks. Thanks. Hai să facem așa. Bun. Lai și jos. Au 3. Căcat. Nesimțitule! Mamă, bă, dar pe bune. Deci, nu-i suport pe ăștia, mă, de... Iau tot din chest și vine din și omoară. Mamă, coșmarul oamenilor, mă. Nu înțeleg. Uneori, nu știu ce se întâmplă cu mine de când încearcă unul să vină așa la mine pe insulă, îl sparg. Am sabie bună și armură bună. Bă! Vine unul! Nu vine. Bă, ce vreau să dau una. Nu mă armură deloc bună. În viață mai faci de sacrificii. Nu. Hai! Noroc! Poate avem noroc. Poate avem noroc. Ceea ce nu se va întâmpla. Bă, mai pot să râs că furai itemele și acum fug înapoi la mine pe insulă ca să le pun pe mine. Îi furai itemele, frate! Oh, Denise! Mamă, ce șeret sunt! Maica mea, ce șeret! Mamă, ce troll i făcui omului, îi furai toate itemele și acum fugi la mine pe insulă și am armură, puh! Da. A, nu. Ok. Mai sunt 5 jucători. Faza e acum să nu cad că dacă căcat. Mergem ușor pe shift. Că poate prostul ăsta aici.
Că nu știți cât de frică mie. Mamă, deci niciodată nu reușesc să fac jump-uri de ăștia. Stai că, parcă văd că în viitor se va fi altcumva. Să ne oprim aici așa de blocuri. Mă trebuie să mănânc. Deci, prima oară, când am și o armură ok, uite. Și n-am nimic de mâncat. Bă! Până am de mâncare. Da. What? Bă, care da? Ăla de acolo, da. Păi da, nu știu sabie. Da, asta, o am pe asta că e mai mult. Și o ținem pe aia de lemon în mână. What? Sunt prost. Bă, cred că e greșeală skip-ai. Maică! Nu prea vreau să mă pun cu el, că parcă... Mamă, ce mă încurcai! Că parcă văd eu că mor. Vede la ce mă refer? Are arc și când ai arc. Fac mai live, fac! El va încerca să vină. Mama, n-am nimic de mâncare! Are! Nu cred, bă! Maica mea, și aveam atât de multe șanse! Văzură și voi câte șanse aveam. Fuck my life. Uite, vine mai 12 minute. Maica, bă, pe bune. E foarte bună soluția asta, să te duci și unul când încearcă să ia acolo din iteme, duci repede, îi duce, încearcă să ia și gata, ai reușit. Dacă vine. Și dacă vă place, uitați să apăsați butonul de like, uitai să spun la început. Și în sfârșit ne întoarcem noi cu un episod de Minecraft. Sper să nu ziceți în comentarii că sunt foarte noob la Minecraft, adică, da, într-un fel sunt noob, nu mă pricep bine, dar nici chiar așa să mă nebuniți, bă, nu știi să joci Minecraft. Înțelegeți voi la ce mă refer eu, comentarii de hate. Voi vedeți că nimeni nu se atinsă de... Ăla se atinsă de mijloc. Zic, am săgeți. Dă, Doamne, să... Am săgeți. Nu mă pun cu el, că n-am chestplate. Mamă, deci, dacă n-ai chestplate, ai de curul. Hai să încercăm să mai mergem o dată. Nu. Ok, cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe și comentariu și ne auzim data